Vă invit astăzi la o discuție despre un subiect de maximă importanță în lumea investițiilor, psihologia piețelor. Vom explora cum efectul de turmă poate influența deciziile noastre financiare. Vom analiza împreună capcanele ascunse ale acestui fenomen, arătând de ce a urma orbește majoritatea nu este întotdeauna calea spre succes. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că o să descoperim conceptul de turmă și vom vedea cum se manifestă el în practică, luând ca exemplu una dintre cele mai spectaculoase perioade din istoria pieței de capital, bula.com. Prin acest studiu de caz veți înțelege de ce o analiză solidă și gândirea independentă sunt esențiale pentru a naviga cu succes pe piețele financiare. Scopul meu este să ofer cunoștințele necesare pentru a lua decizii raționale, ferite de influența emoțională a mulțimii. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Ce faceți să vă îmbunătățiți situația financiară? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Vorbim despre efectul de turmă în investiții. Cu siguranță ați auzit de expresia "toată lumea face asta". În lumea finanțelor, acest fenomen este foarte real. Se manifestă atunci când investitorii, în loc să-și facă propria analiză, urmează exemplul majorității. Cine se ocupă de trading probabil a auzit expresia "trend is your friend", adică trendul este prietenul tău. De fapt, există două abordări, să mergi cu trendul sau împotriva lui. Personal, în trading caut momentele de inversare a trendului, urmărind divergențele pe indicatori ca RSI, MACD, niveluri FIBO și VWAP. Suntem în esență creaturi sociale, instinctiv căutăm validare și securitate în grup. Dacă vedem că toți prietenii cumpără o anumită acțiune, simțim presiune să facem la fel. Ne gândim dacă toți o fac, trebuie să fie o idee bună, nu? Acest comportament însă ignoră un principiu de bază. Piețele de capital sunt imprevizibile. O acțiune populară poate fi deja supraevaluată. Cumpărând la prețuri mari, riscăm să pierdem bani. Să ne gândim la un exemplu concret. Compania XYZ este pe val. Toată lumea vorbește despre ea la știri și pe rețelele sociale. Prețul acțiunii crește rapid, alimentat de entuziasmul investitorilor. Oamenii se grăbesc să cumpere de teamă că vor rata profitul. Acest fenomen se numește FOMO, Fear of Missing Out. Dar ce se întâmplă când sentimentul se schimbă? Când începe să apară o știre negativă sau un analist cu o părere diferită, turma schimbă brusc direcția, începe să vândă, panica se instalează, prețul acțiunii scade chiar mai repede decât a crescut. Cei care au cumpărat târziu, influențați de turmă, sunt cei care pierd cel mai mult. Adevărații profesioniști știu că succesul stă în analiză și gândirea independentă. Ei nu se lasă duși de val, își studiază singuri investițiile. Caută informații concrete, analizează rapoartele financiare. Ei iau decizii raționale, nu emoționale. Un exemplu clasic pentru a înțelege efectul de turmă este bula.com. Între anii 1990 și 2000, internetul a apărut ca o forță revoluționară. Oamenii de afaceri și publicul au crezut că orice companie care avea .com la finalul numelui va avea succes. Investitorii, atrași de potențialul enorm, au început să cumpere masiv acțiuni la companii din domeniul tehnologiei. La început, câțiva investitori vizionari au pariat pe viitorul internetului. Când prețul acțiunilor lor au început să crească, alții au observat. Pe măsură ce prețurile acțiunilor continuau să crească, tot mai mulți oameni au intrat în joc. Mulți au cumpărat doar pentru că vedeau că prețurile urcă, fără a înțelege modelul de afaceri al companiilor. Unii au abandonat investițiile tradiționale, cum ar fi obligațiunile, pentru a participa la marea șansă de a se îmbogăți rapid. Companii fără profit sau cu planuri de afaceri slabe au atins valori de miliarde de dolari. Turma, orbită de entuziasm,
a ignorat indicatorii financiari de bază. Principiul de bază al evaluării, care leagă prețul de valoare reală a companiei, a fost uitat. În cele din urmă, realitatea a lovit. Când primele companii .com au început să dea faliment, încrederea a scăzut brusc. Investitorii au realizat că multe dintre aceste firme nu aveau un viitor sustenabil. A început o vânzare în masă, panica s-a instalat, iar prețurile acțiunilor au scăzut la fel de repede cum au crescut. Mulți investitori de rând au pierdut tot. Acest episod ne arată perfect pericolele efectului de turmă. Investițiile emoționale, bazate pe ce face toată lumea, sunt extrem de riscante. Înainte de a investi, fă-ți propria analiză, nu te lăsa influențat de mulțime. Oportunitățile de a face profit pot fi reale, dar la fel de reale sunt și riscurile. O decizie de investiție trebuie să se bazeze pe date și nu pe zvonuri sau entuziasmul general. Deci care este concluzia? Nu urma orbește mulțimea. Fii critic, fii informat, fii tu care gândește pentru portofoliul tău. Doar așa poți evita capcanele emoționale ale pieței. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un videoclip nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod mai detaliat despre Bula.com.